ce e important e să ne ascultăm instinctul ca părinți, ca familie, pentru că atunci când ceva este în neregulă cu copilul nostru, cu siguranță vom ști. Această dietă keto a fost cu adevărat validată prin anii 1920, când într-o secție de neurologie un pacient cu terapie farmacologică maximă, deci terapiile farmacologice erau atinse maximal, a fost pus pe această dietă și rezultatele au fost unele fantastice, inițial cu diminuarea crizelor și la unii pacienți chiar cu remiterea completă a crizelor. Din mâncare, tratament. Te părea așa cumva înspăimântător la un moment dat, dar mâncarea keto poate să fie o mâncare foarte gustoasă. Cel puțin pentru noi, experiența noastră a fost încercând să inițiem copiii pe dietă keto în secție. Am ajuns la concluzia că arma noastră secretă va fi pizza keto. Din grijă pentru copii. Bine v-am găsit la un nou episod din podcastul Din grijă pentru copii. Eu sunt Monica Rădulescu. Acest sezon special este lansat sub umbrela programului de nutriție clinică pediatrică Gustos și Sănătos și își propune să fie un sprijin pentru părinți, bunici și medici deopotrivă. Specialiștii invitați ne ajută să înțelegem mai bine rolul alimentației în creșterea sănătoasă a copiilor, dar și atunci când aceștia trec prin perioade dificile de boală. Astăzi vorbim despre bolile neurologice, despre epilepsie în mod special și despre dieta ketogenică. Astăzi avem un format special cu două invitate. Alături de mine sunt doamnele dr. Eugenia Roza, medic neurolog pediatru, și dr. Bianca Chienescu, medic gastroenterolog pediatru. Bine ați venit la Din grijă pentru copii! Bine v-am găsit! Ambele lucrați la Spitalul Gomoiu din București. Și aș vrea să începem cu dumneavoastră și să ne spuneți despre epilepsie, ca să înțelegem exact și să le explicăm părinților pe înțelesul lor ce este epilepsia. Sigur, întotdeauna trebuie să să începem prin a defini cu ceea ce ne confruntăm și mulți oameni exact așa, asta vor de la noi, să le spunem ce este epilepsia, ce urmează să se întâmple. Au foarte, foarte multe întrebări și întotdeauna încep prin a descrie exact această boală, pentru că este o boală. Este o boală care afectează mulți copii pe lumea asta. La momentul de față putem să aproximăm aproximativ 1 dintre 100 de copii are această boală. Ce se întâmplă de fapt? Noi avem un creier cu toții și creierul nostru funcționează pe niște frecvențe. Dacă e să ne imaginăm, creierul nostru este ca o muzică care merge tot timpul în valuri și în valuri și în valuri. Numai că la unii oameni, din diverse cauze, acele valuri la un moment dat se transformă într-o furtună. Și aici este vorba despre momentul în care apare această boală numită epilepsie. Este vorba de practic o furtună electrică în felul în care funcționează creierul nostru. Și această furtună electrică, la nivelul creierului, se manifestă prin descărcări epileptiforme, așa le numim noi. Însă, fizic, ce vedem cu ochii noștri, poate să fie foarte diferit de la om la om, în funcție de felul epilepsiei, de cauza epilepsiei și atunci, așa cum vedem în filme și cum știm cu toții, acele crize care sunt, oamenii tremură, își pierd starea de conștiință, au secreții la gură, alea sunt un tip de crize. Dar, de exemplu, ceva cu care surprind aproape toți studenții noștri de anul 5, îi întreb dacă au avut vreodată senzația de déjà vu. Toată lumea ridică mâna. Da, am avut senzație de déjà vu. Uite, déjà vu-ul poate să fie o formă de criză epileptică. Și aici e rolul lobului temporal, pentru că noi ne gândim, creierul nostru are foarte multe funcții. Și în momentul în care acea mică furtună electrică apare într-o anumită zonă din creier, practic zona care e responsabilă de acea funcție se va comporta anormal și atunci apare o criză epileptică. Poate să fie un moment de absență, de exemplu, în care omul, respectiv copilașul, se uită fix și nu răspunde la stimulii din jur. Și acel tip poate să fie un tip de criză epileptică. Deci se poate manifesta în foarte multe feluri. Dar ce e important, că bineînțeles, nu se așteaptă nimeni să ne prindem din prima, să fim foarte cunoscători pe acest subiect, pentru că este un subiect destul de greu de dus. Însă ce e important e să ne ascultăm instinctul ca părinți, ca familie, pentru că atunci când ceva este în neregulă cu copilul nostru, cu siguranță vom ști. Și mai bine întrebăm, mai bine mergem la medic să ne asigurăm că nu este decât să nu. Și e foarte, foarte important să încercăm să documentăm momentele astea. E o informație de interes general. Primul gest va fi bineînțeles, să ne asigurăm că copilașul este în regulă în acel moment și apoi să și filmăm pentru a putea să avem o conversație cât mai susținută de tot felul de informații care ne trebuie nouă pentru a diagnostica acel copilaș.
Și în principiu se merge la medicul neurolog. Se merge la medicul neurolog, desigur. Ați spus mai devreme și m-am blocat puțin la ce ați zis legat de deja vu. Explicați-ne puțin. Așa cum am spus, creierul nostru are foarte multe funcții. Această senzație de deja vu, de exemplu, este controlat, este ceva ce apare în mod normal la foarte mulți oameni. Cu toții am avut această senzație în viața noastră măcar o dată. Însă, la unii dintre pacienți, acea senzație de deja vu poate să fie mai mult de atât. Se poate asocia, bineînțeles, și cu alte lucruri, cu o ușoară alterare a stării de conștiință, poate o senzație particulară în corp. Nu este neapărat un deja vu obișnuit din care ieși așa imediat cum îți atrage cineva atenția. Dar este ceva de verificat la un moment dat când pare puțin mai ieșită din comun. Cum se pune diagnosticul? Diagnosticul este unul uneori provocator. De ce spun asta? Pentru că trebuie să avem și răbdare pentru a putea stabili un astfel de diagnostic. Nu ne grăbim niciodată, pentru că un diagnostic de epilepsie este un diagnostic pe care noi îl vom avea pe tot parcursul vieții noastre. Există o entitate la nivel internațional care poartă denumirea de Liga Internațională de Luptă împotriva Epilepsiei și practic sunt o societate profesională care stabilește toate aceste reguli pe care noi le aplicăm toți profesioniștii din lumea aceasta, inclusiv definiția epilepsiei și cum stabilim diagnosticul. Și noi avem 3 instanțe în care putem să stabilim acest diagnostic. În momentul în care o persoană are 2 crize epileptice la distanță de 24 de ore, ne putem gândi deja la epilepsie, dacă are o singură criză și un risc mai mare de 60% de a face a doua criză, și aici este o întreagă discuție. Ce înseamnă acest risc de 60%? Cum am ajuns noi la această cifră? Practic, unii oameni, de exemplu, dau exemplu unui copil, de exemplu, care, Doamne ferește, are o tumoră cerebrală sau a avut un accident vascular cerebral sau are un sindrom genetic particular. Noi știm că toți acești copii au și descărcări epileptiforme pe care le vedem printr-o investigație care se numește electroencefalogramă și în momentul în care putem să demonstrăm că există ceva acolo care nu există la alți oameni și care știm că are un risc de a provoca crize, atunci putem să stabilim acest risc. Cea de-a 3-a instanță este în momentul în care avem un diagnostic de la bun început de sindrom epileptic, adică este suficient să ai o singură criză epileptică și să ai toate celelalte elemente care să te pună pe tine într-un anumit sindrom și atunci putem să stabilim diagnosticul. Ca investigații, practic, ce căutăm? De ce ajungem noi la neurolog? Noi ne uităm foarte mult la felul în care se manifestă copilul. De multe ori poate să fie exact cum am zis, cu senzația de deja vu. Nu poți să spui doar uitându-te la copil acest lucru și încercăm de foarte multe ori să surprindem aceste manifestări în timpul acelei investigații pe care am menționat-o anterior, electroencefalografia. În zilele noastre, electroencefalografia se face musai și cu video. Practic, ce încercăm noi să facem este să surprindem momentul în care acel eveniment se petrece și să putem să spunem, da, uite, aici e o modificare pe EEG, se întâmplă în același timp cu senzația ta sau cu manifestarea respectivă pe care o ai și atunci, da, putem să facem corelația între cele două. Se întâmplă însă să nu putem să surprindem astfel de evenimente și aici revenim la literatură, revenim la carte. Noi știm că între crizele epileptice, creierul nostru are acea activitate epileptiformă anormală și atunci aceea este evidentă chiar și în afara crizelor și acelea pot fi văzute și ele pe EEG chiar fără să surprindem o criză epileptică. Și atunci putem să spunem, da, uite, tu ai o manifestare care pe noi ne orientează, că ar putea să fie din lobul temporal, să spunem. Și atunci vedem pe EEG ai modificările tot acolo, da, atunci probabilitatea foarte mare este să fie de felul acesta. Sunt foarte multe discuții pe electroencefalografie, e un parcurs foarte mare de învățare și de obișnuire cu această investigație, dar este investigația de bază și de obicei cam prima pe care o facem. Apoi, noi încercăm tot timpul, pornind de la partea de crize și de la partea de EEG, că o să-i spunem EEG pe scurt, întotdeauna ne uităm și că, bineînțeles, omulețul nostru este un întreg. Și atunci ne uităm și la partea de comorbidități, adică ce alte semne, simptome, boli mai are copilul, pentru că se pot lega unele cu celelalte și în același timp nu uităm să ne punem întrebarea de ce se întâmplă asta cu copilul nostru. Este foarte important pentru că
aflând etiologia, deci acel de ce, noi putem să orientăm mai departe atât intervenția terapeutică, și nu doar ne referim la medicamente aici, la tipuri de terapii, la felul de îngrijire și mai ales să spunem lucruri despre prognostic. Pentru că, da, o bună parte dintre copii vor avea o epilepsie rezonabil de ușor de controlat, cu medicație, o evoluție cât se poate de benignă. Asta este ceva ce este specific copiilor. Dar o altă parte dintre pacienți nu vor avea neapărat aceeași evoluție bună și atunci avem nevoie de acest de ce pentru a putea să fim onești cu familia și să le spunem asta ne așteaptă pe viitor. Dar în discuția asta întotdeauna o să fie și mențiunea de faptul că nu sunt singuri. Indiferent de ce se întâmplă, indiferent de cum arată viitorul, noi suntem acolo lângă ei într-o echipă. Dar trebuie să știm cu ce ne confruntăm. Da, voiam să lămurim despre epilepsie, ce înseamnă ca să înțelegem mai bine tot contextul și pentru că ați pomenit despre această abordare multidisciplinară și de faptul că părinții nu sunt singuri și în această echipă nu este doar medicul neurolog, este și medicul gastroenterolog, pentru că poate v-ați întrebat ce caută pe aceeași canapea un medic neurolog și un medic gastroenterolog, mai ales atunci când vorbim despre o boală neurologică. Uite că alimentația și este o dovadă cât se poate de clară că alimentația este parte din tratament. Și o să te rog pe tine, Bianca, să ne explici despre dieta ketogenică și cum a ajuns ea să fie parte din tratament și indicată în cazul epilepsiei. Alimentația este prima treaptă de tratament în general în cadrul pediatriei și în ceea ce ține de copii, dar mai ales acum și în ceea ce privește aceste epilepsii farmacorezistente, aceste epilepsii care, o să spună doamna doctor mai multe, dar avem niște epilepsii în care tratamentul uneori atins maximal nu este suficient. Și atunci apare această dietă keto, care este o dietă bazată în proporție de până la 85-90% pe baza lipidelor, deci nu pe glucide, și care, așa dacă este ținută cu strictețe și așa cum trebuie, are niște rezultate fantastice și anume poate stopa aceste crize epileptice de care a menționat doamna doctor anterior. Cumva, dieta asta keto a fost descoperită în antichitate. De fapt, povestea este cu mult timp înapoi, când pacienții, persoanele care făceau aceste crize erau considerate drept posedate și fiind puse în perioada postului pe nemâncare, se opreau sau, se împuțineau aceste crize. Și abia această dietă keto a fost cu adevărat validată prin anii 1920, când într-o secție de neurologie, un pacient cu terapie farmacologică maximă, deci terapiile farmacologice erau atinse maximal, a fost pus pe această dietă și rezultatele au fost unele fantastice, inițial cu diminuarea crizelor și la unii pacienți chiar cu remiterea completă a crizelor. Este o dietă ce presupune cântărire și măsurare și un calcul destul de strict, dar cu care părinții se învață. Inițial este un pic, poate, copleșitor, dar aceștia învață să cântărească, să măsoare tot ceea ce mănâncă copilul și astfel, inducând corpului această stare de cetoză, în care nu mai folosim glucidul drept sursă de energie, ci se face așa un switch către lipide, dispar crizele epileptice. Da, mai explicați-mi puțin mecanismul ăsta dintre creier și alimentație și știm că creierului îi place glucoza, da? Și nouă. Care e mecanismul? În principiu, creierul și țesuturile acestea care au o activitate metabolică intensă folosesc predominant glucoză, dar studiile ne arată că dacă vom face acest switch către metabolismul lipidelor, putem folosi aceste lipide ca sursă de energie pentru aceste țesuturi care utilizează intens multă energie și folosind prin intermediul acestor cetone, acestor produși, să scădem cumva activitatea aceasta epileptiformă de la nivelul creierului și să stabilizăm cumva membrana neuronală astfel încât aceasta să nu se mai destabilizeze, să nu mai facă aceste crize. Este vorba și de niște modificări la nivelul neurotransmitătorilor care ajung în creier și de la nivelul intestinului, în axa intestin-creier se transmit niște semnale și printr-un echilibru foarte bine calculat ajungem ca să reducem foarte bine aceste crize până la dispariție chiar. Putem să dăm exemple de niște meniuri? Putem, însă meniurile în dieta keto sunt individualizate, ține foarte mult de pacient.
Dieta aceasta keto este de mai multe tipuri. Se calculează un raport în care este ținută această dietă keto. De exemplu, avem raportul 1:1, 2:1, 3, chiar și 4:1. Asta însemnând că la 4 părți de lipid avem o parte de glucid și proteină. Noi calculăm necesarul proteic astfel încât să asigurăm o creștere normală copilului, deci copiii să ia în greutate, să crească, să ia în înălțime așa cum este normal, însă mare parte din ceea ce va furniza energie să fie lipidele în alimentație. Așa că în funcție de raportul pe care îl au, în funcție de greutate, în funcție de ceea ce mânca copilul anterior, de intoleranțe, de alergii, de tipul de crize pe care le făceau și de cum era alimentat. Poate era alimentat pe gură, poate unii cu sondă nazogastrică. În funcție luăm toți acești factori în calcul și creăm niște meniuri care sunt individualizate, sunt pentru fiecare pacient în parte. Câteva exemple concrete, nu știu. Putem folosi, spre deosebire de pacienții care Așa? în mod normal mănâncă pâine, făinoase, glucide, sub formă de fructe crude, care sunt dulci, sunt bune, sunt cele mai apetisante, acești pacienți o să consume mai multe lipide, asta însemnând avocado, ulei din semințe, ulei de măsline, legume într-o proporție mai mică, mai calculat, semințe nucifere, adică produse care au lipide mai multe. Poate părea așa cumva înspăimântător la un moment dat, dar mâncarea keto poate să fie o mâncare foarte gustoasă. Cel puțin pentru noi, experiența noastră a fost încercând să inițiem copiii pe dietă keto în secție, am ajuns la concluzia că arma noastră secretă va fi pizza keto. Da, Pizza? Pizza poate să fie keto. Prima dată când am gustat, nici nu mi-a zis cineva, vezi că asta e pizza keto. Am zis, pizza, super, minunat, hai să mâncăm o felie. Și am zis, vezi că ai mâncat pizza keto. Înțeleg. Deci mâncarea keto poate să fie foarte, foarte, foarte gustoasă. Trebuie să fim un pic creativi și e important să facem parte din comunitatea familiilor care trăiesc așa, pentru că o astfel de dietă, cred că ești de acord cu mine, Bianca, nu se ține de unul singur. Cumva trebuie să fie un efort pentru toată familia, exact. Dar poate să fie ceva cu adevărat gustos, chiar și keto. Părinții chiar devin foarte inventivi. Fac inclusiv dulciuri, gustări keto, care nu duc către ceea ce le spune numele, adică au un gust foarte bun. Nu ai spune dacă sunt puse în paralel, nu ai spune că este o dietă diferită. Deci ele sunt foarte gustoase, însă necesită pentru început puțină instruire și curiozitate și, bineînțeles, fiind vorba despre deja o comunitate a părinților care se ocupă de dietele keto ale copiilor, ei și țin legătura unii cu alții foarte mult și schimbă rețetele. Deja e vorba de niște schimburi aici și sunt foarte inventivi, sunt chiar bune la gust. Dar din practica dumneavoastră, cum se întâmplă? Familia ajunge cu copilul la medicul neurolog. Da. Și de acolo cum se întâmplă lucrurile? De acolo, în primul rând, evaluăm copilul și vedem dacă are indicație pentru a face dieta cetogenică. De ce spun acest lucru? Pentru că, deși, am zis, este o terapie bună, se indică în epilepsie, nu toți pacienții trebuie să țină dietă keto. Și, în primul rând, nu este neapărat indicat să începem o astfel de dietă când avem opțiuni terapeutice care ar putea să meargă la fel de bine și poate ar fi cu mai puține efecte adverse. Pentru că e important de menționat că dieta keto nu e acea dietă pe care o ținem noi pentru a ne subția. Acea dietă pe care o găsim în toate revistele. Este o dietă medicală și atunci o dietă medicală vine cu indicații, cu contraindicații și cu un mod particular de monitorizare. Pentru că, bineînțeles, nu este o dietă lipsită de riscuri. Faptul că noi consumăm foarte multe grăsimi, asta se va traduce în diverse probleme la un moment dat. Și atunci trebuie să avem o indicație foarte precisă pentru o astfel de dietă. Și aici mă refer, așa cum a spus și Bianca, în principal la epilepsiile așa numite farmacorezistente. Ce înseamnă farmacorezistent? Înseamnă când nu au funcționat cel puțin 2 medicamente, administrate ca la carte, în doza bună, fără să aibă alte medicații pe lângă care influențează absorbția sau să aibă o stare metabolică particulară, atunci da, ne putem gândi la dieta cetogenică. La fel, trebuie să ne gândim și la acei copii la care nu este indicată dieta din alte motive.
Pentru că există niște contraindicații metabolice pentru această dietă. Sunt unele boli metabolice în care nu avem voie să facem acest switch. Pe de altă parte, sunt acei copii la care dieta este indicată înaintea tratamentelor anticonvulsivante. Pentru că, cum este, de exemplu, este o boală care poartă denumirea, așa foarte pompos, deficitul transportorului de glucoză, GLUT1. Practic, ce se întâmplă în boala asta? Glucoza din sânge nu ajunge cum trebuie la nivelul sistemului nervos central. Și copilul se naște cu acest defect. Nu ai cum să-l contracarezi. Și atunci ce faci dacă nu poți să folosești glucoza cum merge la toată lumea? Încerci să folosești alt combustibil și asta este dieta cetogenică, respectiv corpii cetonici. Și atunci acei copii vor avea toată viața dietă cetogenică, pentru că ăsta este felul în care poți să tratezi această boală. Deci lucrurile sunt foarte individualizate și particularizate. Dar ca linii mari, în momentul în care avem o epilepsie farmacorezistentă, dacă nu există contraindicații, putem să implementăm această dietă. Dar mesajul foarte important de luat de aici este că părinții ar trebui să știe că această dietă se ține doar la recomandarea medicului specialist, nu pentru că au auzit în discuția noastră sau au citit, știu eu, unde pe internet sau au auzit la alți părinți că ar funcționa. Este foarte important să vină în cabinet și din cabinet se vor întâmpla lucrurile mai departe. Da, și prin prisma ceea ce am spus mai devreme, și anume a reacțiilor adverse. Aici cred că poate Bianca să ne spună puțin mai multe, dar acești copii sunt copii care, ca orice alt copil, vor face tot felul de boli acute, tot felul de urgențe pediatrice și e o situație particulară în acest sens. Da, avem, așa, pentru că este o dietă medicală, avem și reacții adverse, fie că sunt pe termen scurt sau pe termen lung. Acești copii, din cauza faptului că tot metabolismul lor se schimbă și că deja folosesc lipidele, nu mai folosesc glucidele, pot avea, mai ales în perioada de inițiere, când se și inițiază, dar acesta este și motivul pentru care se inițiază în cadrul spitalului și supraveghere medicală, fac episoade de hipoglicemie, fac episoade în care corpii aceștia cetonici pot să crească poate mai mult decât este nevoie, să ajungă în acidoză metabolică, ceea ce deja reprezintă un risc și o urgență medicală, și mai avem și efecte pe termen lung, adică trebuie să monitorizăm cum acest copil ia în greutate, dacă a luat bine în greutate, dacă a luat în înălțime suficient, dacă acest copil poate este predispus să facă niște calculi renali, niște pietre la rinichi, dacă acest copil poate avea stări de greață, vărsături, dureri abdominale, constipație. Acești copii sunt predispuși în perioadele în care, ca orice copil, sunt într-o intercurență respiratorie, într-o boală acută. Sunt mai predispuși să intre în acidoză decât populația normală, care nu este predispusă așa lejer, atât de ușor să intre în acidoză. Deci sunt niște riscuri pe care trebuie să le monitorizăm. Și este de menționat și este important că acestor copii nu li se poate administra același tratament cum se administrează copiilor fără dietă keto în mod acut când se prezintă la spital. Presupunem că discutăm despre un copil care este pe dietă keto și care are o gastroenterocolită acută, în care varsă, are scaune diareice, se deshidratează și ajunge la camera de gardă și tratamentul, printre altele, este și rehidratarea și se bagă soluții pe venă, pe granulă. Și discutăm de aceste perfuzii endovenoase care au, printre altele, și glucoză. Ei bine, din moment ce noi contorizăm fiecare gram de glucoză pe care acesta îl primește, nu putem administra aceleași perfuzii cum le administrăm copiilor care nu au această dietă keto. Deci sunt niște pași pe care trebuie să-i urmărim, poate un pic mai atent decât la populația normală, însă nu este imposibil. Și deja avem experiența unor copii mai mulți care sunt pe dietă keto și care au niște rezultate fantastice. Chiar asta voiam să vă întreb, din cabinet, ce vedeți? Ce rezultate sunt? Și de cât timp folosiți dumneavoastră în spital dieta ketogenică? De foarte mulți ani, pentru că este o dietă recunoscută, așa cum zicea și Bianca, încă din 1921. E o dietă care există pe radarul profesioniștilor. Și funcționează, într-adevăr. Însă trebuie să știm că nu există tratamente miraculoase pe lumea asta și trebuie să ne setăm întotdeauna așteptările. Încercăm, îi dăm o șansă, de obicei încercăm cel puțin 6 luni de zile să ținem această dietă ca la carte, frumos, cu un nivel acceptabil pentru noi de corpi cetonici. Facem tot ce trebuie, dacă nu funcționează, ne vom retrage cu dieta, pentru că, așa cum am spus, există și reacții adverse. Dar în cazurile în care îmi funcționează, este un tratament foarte, foarte bun, pentru că, practic, e mâncare
tratament. Și pe lângă așteptările pe care le calibrăm, trebuie să și învățăm părintele ceea ce trebuie să facă. Adică, pe lângă monitorizările în cadrul spitalului, periodice, așa cum trebuie, acești părinți mai trebuie să facă la domiciliu și alți pași pe lângă a găti, a prepara meniul în sine. Și anume să monitorizeze acești corpi cetonici și glicemia, fiind niște copii care, mai ales în perioada de inițiere, sunt predispuși să facă aceste hipoglicemii. Trebuie monitorizat la început de câteva ori pe zi, ulterior ajungem să rărim aceste monitorizări, însă trebuie totuși la domiciliu să urmărim cumva evoluția și să ținem aproape și să avem o legătură strânsă cu medicul, astfel încât dieta, da, se inițiază și poate la inițiere avem un raport 2:1, dar poate că uneori nu este suficient și un raport 2:1 la mine nu va avea aceeași efect ca la doamna doctor și vom avea corpi cetonici și glicemii diferite și nu va rămâne întotdeauna pe același raport și această dietă este cumva, se schimbă și în funcție de cum copilul crește și de nevoile acestuia. Ajungem să schimbăm, să creștem raportul când poate nu este suficient, dar ajungem și în varianta fericită în care scădem raportul și ajungem poate chiar către o dietă în care foarte, foarte puțin mai trebuie să facem modificări față de una normală. Deci totul este variabil, nu este ceva fixat în cuie de la început și așa rămâne întotdeauna. Pentru că și copilul crește și nevoile se schimbă o dată cu acesta. Cumva, prin acest lucru, ce a evidențiat Bianca foarte frumos este că familia, părintele, vorbeam de echipa multidisciplinară. Ei sunt în echipa multidisciplinară. Pentru că expertiza există de ambele părți ale mesei, și de partea medicului, dar și din partea familiei. Și atunci, în sarcina dumnealor intervine această monitorizare. Ei sunt foarte bine instruiți, noi avem o comunicare foarte eficientă și pe care o menținem tot timpul, chiar și acasă, chiar și când suntem în vacanțe, tot timpul avem această comunicare pentru că știm că este nevoie de acest lucru, dar sunt foarte responsabili și au și niște unelte care îi ajută. De exemplu, aceste monitorizări se fac fie printr-o înțepătură în deget, fie acum suntem în era dispozitivelor mai moderne și se pot folosi senzori. Senzorii. Exact, și nu mai este nevoie să înțepăm. Mi-am pus și eu de curiozitate, recunosc, mi-am pus un senzor de glicemie, că am vrut și eu să văd ce se întâmplă cu glicemia și cât e de ușor de suportat. Că tu nu poți să dai sfaturi omului dacă tu l-ai încercat. Și atunci am încercat și eu senzorul de glicemie și, într-adevăr, eram foarte speriată, aoleu, o să mă înțepe, o să fie... Și n-a fost deloc o procedură dureroasă, nici nu se simte. Și este un senzor ușor de purtat. Și în același timp, dumnealor au ceva ce se numește fișă de urgență. Fiecare copilaș care are dieta cetogenică are o fișă personalizată pe care o va prezenta de fiecare dată când se află într-o unitate medicală. Tocmai pentru că și noi și familia ne luăm aceste măsuri să nu fim în situația în care copilul primește sirop, de exemplu, sau primește perfuzie cu glucoză, el fiind pe dietă cetogenică, pentru că acest lucru se poate traduce în niște complicații pe de o parte metabolice și pe de altă parte să destabilizăm acel control al crizelor, pentru că îl poate scoate din starea lui de echilibru și să o luăm de la capăt. Și atunci nu este indicat să primească astfel de produse și de aceea părinții sunt foarte bine informați și prezintă această fișă în momentul în care se află într-o unitate medicală. Da, e important mesajul ăsta și bănuiesc că părinții deja știu ce au de făcut. Vorbim de părinții care ajung la dumneavoastră și poate e un mesaj important de luat dacă ne văd și alți medici, nu știu, în țară, cum se întâmplă lucrurile la celelalte spitale de pediatrie, dacă există această echipă multidisciplinară, dacă medicii neurologi lucrează împreună cu medicii gastroenterologi. În țară, da, există echipe multidisciplinare în foarte multe centre. Noi recunoaștem că suntem extrem de norocoși, o să spunem întotdeauna, pentru că avem tot ce ne trebuie în aceeași unitate medicală și asta ne ușurează enorm munca. Dar echipe multidisciplinare există peste tot în țară și da, dieta se face peste tot în țară. Acum, e important de menționat, din nou, noi suntem norocoși pentru că avem echipa de gastroenterologie pediatrică alături de noi. În același timp, dieteticianul joacă un rol foarte important în această echipă și mai toate unitățile există dieteticieni care sunt implicați în această dietă cetogenică. Există experți în țară, există experți recunoscuți la nivel internațional din România, care știu foarte bine cu ce se mănâncă această dietă, apropo de mâncarea tratament. Și atunci lucrurile se fac destul de standardizat. Noi încercăm în același timp să împărțim din experiența noastră, colegii noștri către noi, noi către colegii noștri, să avem o comunicare și o expertiză pe care o împărtășim, pentru că medicina nu se face de unul singur, se face întotdeauna în echipă. Și nu există că, vezi, Doamne, la București s-a dat lumină, nici vorbă de așa ceva.
Există aceste echipe peste tot, noi colaborăm și lucrăm împreună tocmai ca toți oamenii din țara asta și toți copiii din țara asta să poată beneficia de aceleași standarde de îngrijire. Și asta este una din misiunile noastre. Și ați zis mai devreme de rezultate și de acele 6 luni. 6 luni este durata minimă sau maximă Noi ca să cel vedem puțin, rezultatul? Sau? da, noi cel puțin așa am stipulat, bineînțeles, în concordanță cu recomandările din ghidurile internaționale, încercăm 6 luni. Dacă în 6 luni nu vedem un beneficiu semnificativ, ne reorientăm spre alte opțiuni terapeutice, într-adevăr. Și cred că o altă provocare a părinților este atunci când copilul merge la școală. Da. Și aici ne povestești tu. Da, pentru că, bun, acasă, la domiciliu, ei deja s-au învățat și chiar ajung copiii să învețe să-și gătească anumite rețete de unii singuri sau doar sub supravegherea părintelui. Însă, în colectivitate, lucrurile se schimbă puțin, întrucât acești copii trebuie să aibă pachetelul după ei, trebuie să fie bine calculat și, din păcate, o gustărică că am ciupit puțin de la un coleg, o bucățică din sandwich-ul lui, poate avea niște efecte nefavorabile. Așa că trebuie făcut planul dinainte, trebuie făcut meniul dinainte împreună cu copilul. Copilul deja, în funcție și de perioada pe care o are deja pe această dietă, se responsabilizează și deja știe singur că dacă mănâncă ceea ce trebuie, este bine și nu face crize. Și a observat că atunci când a deviat puțin de la drumul inițial, au reapărut crizele. Așa că ei deja se maturizează puțin privind partea aceasta nutrițională și de obicei au pachetele făcute de acasă, gândite, sunt frumoase, sunt estetice, sunt gustoase, așa că de obicei sunt destul de complianți. Și când nu sunt complianți, se observă, pentru că deja nu mai atingem corpii cetonici la nivelul la care ne dorim, deja glicemia fluctuează în alt fel și deja poate uneori și reapar crizele. Cred că e important să avem această discuție de la bun început cu familia, apropo de comunicare și de felul în care gândesc eu ca specialist și felul în care gândește părintele. Pentru mine e important, de exemplu, să văd că copilul merge bine, că a scăzut frecvența crizelor, că nu are complicații metabolice, dar poate pentru părinte întrebările importante sunt ce facem când mergem la o zi de naștere? Are voie tort? Dacă copilul meu o să slăbească prea mult, dacă o să fie foarte, foarte nemulțumit și foarte trist că el nu mănâncă dulciuri. Facem în vacanță. Ce facem în vacanță? Când mergem la all inclusiv? El ce mănâncă? Cum mănâncă? Și e important să avem aceste discuții pentru că pentru toate există un răspuns și în variantă keto. Dar trebuie să avem aceste discuții, că niște lucruri care nu sunt puse pe masă nu sunt niște lucruri pe care le discutăm. Și care sunt soluțiile? La fel, să fim responsabili și să încercăm să ne descurcăm cu ce avem. Pentru că și acum, dacă mergem fiecare dintre noi acasă, nu există să nu avem în casă ceva din care să putem să facem o masă keto. Da. Și atunci soluții se găsesc oriunde. Doar că trebuie să informăm, de exemplu, când mergem la un restaurant, să informăm personalul de acolo. Copilul meu are o dietă specială, credeți că ne puteți ajuta să facem așa și așa și, într-adevăr, lucrurile, oamenii sunt din ce în ce mai deschiși. Mai ales că suntem în era în care, Bianca știe mai bine, există o multitudine de oameni care au diete speciale. Nu vorbim doar de dieta keto, de dieta fără gluten, de dieta vegană, de fiecare cu propriile lui alegeri alimentare. Da, dieta este tratament deja în multe patologii, în care, strict urmărind dieta, avem rezultate fantastice. Și referitor de copii și de ce facem cu ei în anumite momente, balanța se poate înclina în două părți. Și în partea în care poate ne dereglăm puțin dieta și vedem efectele negative, că am deviat de la normal, dar și în varianta în care știm cum am deviat, avem poate deja o experiență și suntem de ceva timp pe dietă, adică deja cunoaștem puțin tainele și știm că în momentul în care deviem puțin putem să administrăm, de exemplu, ulei MCT, care este un ulei special și știm cât să administrăm astfel încât să rămânem în acel interval de corp cetonici. Adică chiar dacă există mici deviații, putem să le reglăm cu anumite ajutoare. Și părinții deja știu lucrurile acestea și ajung să gestioneze foarte bine și singuri, fără să mai dea telefon, fără să mai dea scrie un mesaj. Ei știu foarte bine ceea ce trebuie făcut și când trebuie făcut. Știu și că într-o intercurență respiratorie, când sunt răciți, se va modifica și cum se va modifica, să fie mai atenți, să urmărească corpii cetonici mai des, că au administrat poate un sirop și
da, bariera de gust la copil e foarte importantă și siropul trebuie să fie dulce, medicamentul, ca să-l ia. Și știu deja cum se va deregla și atunci sunt mult mai atenți și reglează pe cealaltă parte cu ceea ce îi ajută ca să mențină încă dieta cu strictețe sau în limitele normalului. Noi chiar în momentul în care mai avem tot felul de evenimente pe care le facem pentru comunitatea aceasta keto, întotdeauna invităm alături de noi părinții, pentru că sunt o parte importantă. Iar unele dintre mămici, vă zic sincer, eu cred că știu mai multe decât noi la momentul ăsta, sunt atât de bine informate și atât de... E altfel când vorbești din propria experiență, complet altfel. Și atunci știu foarte bine cum să pună problema și sunt un real sprijin în această echipă multidisciplinară. Chiar la un moment dat am făcut un eveniment cu partenerii noștri, cu Lumea Emei, Asociația Lumea Emei, și a fost interesant că nu poți să zici despre keto până n-ai încercat keto. Și ne-au provocat și am avut o seară în care am mâncat keto, dar noi am aflat abia la final că am mâncat keto. Și toți zic, vai, da ce bun, vai, da ce frumos, vai, da ce gustos. Ei, uite că ați mâncat keto în seara asta, cum vă simțiți? Perfect, deci ați putea? Zicem noi că da. A fost un moment foarte important pentru noi. Și recunosc și eu am încercat o lună de zile, am vrut să văd pe pielea mea ce înseamnă să ții dietă keto și da, se poate, cu Cum s-a puțin simțit? ajutor. Poftim? Cum s-a simțit? Recunosc că a fost un pic provocator la început și asta pentru că mie îmi place să-mi beau cafeaua cu zahăr. Și atunci am zis, ok, hai să vedem ce opțiune avem. Atunci, culmea, m-am dus la fel către comunitate, dumneavoastră ce fel de îndulcitori folosiți, care vă place cel mai mult? Și de acolo mi-am primit răspunsul. Și chiar la cursuri și, în general, când mergem să ne mai punem la curent cu ceea ce se întâmplă nou în lumea medicală referitor la această dietă keto, în pauze aveau tot felul de standuri în care preparau diferite gustări keto și mesele erau mese normale, care nu erau neapărat keto. Și la un moment dat chiar nu mai știam, discutam cu alți colegi, că nu mai știam dacă asta este o masă keto sau este o masă non-keto. Pentru că deja bariera de gust nu mai era o problemă. Gustul era unul foarte bun, arătau foarte bine. Surpriza a fost că de foarte multe ori făceam deja pariuri, glume și de foarte multe ori nu le ghiceam. Adică erau mese keto și nu le dădeam seama. Dar cât de greu sau cât de ușor este să-i convingeți pe părinți să meargă pe această variantă? Atunci când spui dietă, pare ceva restrictiv sau pare ceva pe care trebuie să-l faci doar o anumită perioadă de timp. Are cu siguranță o conotație negativă. Da, într-adevăr, în unele cazuri poate să fie înspăimântător. Da, Când inițial. te gândești, aoleu, trebuie să măsor fiecare masă, aoleu, trebuie să fac și să dreg și așa, e foarte provocator, dar la fel ca oricare altă provocare, primul pas este să faci primul pas. Cam asta e, în loc să te uiți la muntele ăla mare, să te apropii un pic de munte, să vezi, ok, hai că așa se poate, un pas și un pas și un pas și un pas. Și atunci ce zicem noi că reușim să facem în această echipă noastră este să-i familiarizăm foarte mult și pe perioada internării cu această dietă. Pentru că, într-un fel, este când, ok, ai primit indicația, te duci acasă și, ok, dar eu cum fac asta? Și atunci încercăm să ne organizăm încă din momentul în care sunt internați și să încerce dumnealor să conceapă o rețetă. Haide să vedem dacă am înțeles, avem cântărim mâncarea, le explicăm. Colegii noștri de la Gastro, Bianca, vin, discută cu ei, vin și azi și mâine și poi mâine. Au ocazia să pună toate întrebările, pentru că nicio întrebare nu este o întrebare nepotrivită în momentul în care ne confruntăm cu o nouă provocare. Dar suntem alături de ei și le arătăm că se poate. Da, la început se citește puțin în privirea lor o frică și cumva este normal, fiind multe informații noi și cumva, pornind de la mâncare, se schimbă. Toate obiceiurile de acasă și lumea se schimbă, însă avem mai multe vizite. De asta, unul dintre motivele pentru care inițiem în spital, așa cum a spus și doamna doctor, este și ca să mai familiarizăm puțin părinții cu ceea ce înseamnă dieta keto și trecem de mai multe ori pe la ei, discutăm de mai multe ori, de ce mai multe ori după ce la început explicăm totul sau mă rog, marea parte din ceea ce înseamnă această dietă, până a doua zi părinții își fac o listă cu întrebări și cumva înțeleg informația și o procesează între timp și la momentul în care se externează și ajung acasă au niște
traiectorii pe care știu că trebuie să meargă, știu cam ceea ce presupune această dietă și deja când se alătură și grupului de părinți care fac această dietă keto și ajung să întrebe acolo, exact cum a zis doamna doctor, ce îndulcitor folosești, dar ce îi alegi ca alternativă pentru pizza, pentru ovozul de dimineață și acolo văd atâtea răspunsuri și atâtea variații de meniu, se liniștesc puțin lucrurile. Dar ce faci atunci când ai 2 copii și unul are epilepsie și trebuie să urmeze această dietă și celălalt nu? Acum, dieta keto e o dietă medicală și are niște indicații clare. În principiu, cred că cel mai corect ar fi ca fiecare să mențină dieta pe care ar trebui să o aibă. Și se poate să facem același fel de mâncare, însă la unul dintre ei să fie varianta keto și la unul să fie varianta normală, astfel încât să nu observe niște diferențe foarte mari sau să poftească unul de la altul. Deci se poate face asta, la fel cum și la școală pot avea un pachetel care arată foarte bine și nu te îndeamnă mai mult cu pachetelul colegului. Deci, cred că trebuie fiecare să aibă dieta așa cum are nevoie. Să fim conștienți dacă într-adevăr e un efort de familie. Pentru că, la fel ca oricare altă dietă, dacă eu sunt grăsuță și în familie toată lumea e grăsuță, dar numai eu țin regim, restul mi mănânc cartofi prăjiți, nu o să meargă lucrurile. Și atunci trebuie să încercăm să avem un echilibru în sensul ăsta. Și pentru că am spus noi și am vorbit în toată această oră despre alimentație ca parte din tratament și dumneavoastră lucrați la Spitalul Gomuiu, acolo unde Asociația din Grijă pentru Copii a implementat proiectul Gustos și Sănătos în farfuria din spital. Sunt foarte curioasă de cum vedeți această inițiativă. Mie una mi s-a părut un proiect extraordinar. Extraordinar, Fantastic. pentru că am văzut că putem să avem mâncare foarte sănătoasă, foarte gustoasă, la îndemână, într-un spital din România. Și, efectiv, când eram de gardă, abia așteptăm să vedem ce au mai conceput fetele. Exact. Hai să vedem astăzi ce este pe meniu. Și eram și noi entuziasmați că și noi mâncăm exact aceeași mâncare ca și pacienții noștri. Și atunci mi s-a părut că a fost un efort fantastic, într-adevăr. A fost o provocare, dar au reușit să facă absolut minuni și minuni care se păstrează, că și astăzi mâncăm tot din acele meniuri și pacienții sunt foarte mulțumiți. Noi chiar am luat-o cu foarte mare simț de răspundere. I-am întrebat, vă place mâncarea? E gustos? Nici nu visau că o să aibă la masă humus, de exemplu, într-un spital din România, ceva foarte sănătos, un aliment foarte nutritiv. Și au fost foarte, foarte încântați de acest proiect și noi deopotrivă. Mi s-a părut o inițiativă fantastică. Da, indiscutabil. Este un lucru extraordinar ceea ce au reușit să facă și pacienții resimt asta, adică deja nu se mai asociază mâncarea din spital, care nu este poate cea mai aspectoasă sau mai gustoasă, cu ceea ce avem noi. Adică mâncarea din spital este extraordinar de bună. Noi, în continuare, când suntem de gardă, știm, este miercuri, avem anumită mâncare la cină și știm ceea ce este extraordinar. Mâncarea e foarte bună. Chiar să fie și aspectoasă și gustoasă și nutrițional corespunzătoare și are foarte multe aturi și, da, este tratament. Iar chiar am avut recent un copil care spunea că mâncase humus sau cușcuș, nu mai știu, și era foarte încântat și era prima dată când gustase și chiar zicea mamei că asta mai vrea să mai primească și acasă. Da, pentru că, așa cum spuneai și tu, dincolo de partea asta de gust, e vorba și de nutriție și e vorba de educație până la urmă și educație pe care o poți primi din spital și pe care o poți duce apoi mai departe acasă, pentru că știm deja și noi am discutat în episoadele anterioare că sunt din ce în ce mai mulți copii cu probleme cu greutatea, copii obezi, copii cu probleme hormonale și atunci este bine ca educația să se facă și să vină din toate părțile. Da, bineînțeles. Suntem la finalul discuției, nu știu dacă ați simțit, dar timpul a trecut foarte repede. Și aș vrea să tragem niște concluzii, poate niște mesaje pe care să le dăm mai departe. Mă gândesc poate părinților care sunt la început de drum, părinților care ajung pentru prima dată în cabinetul medicului neurolog. Ce ar trebui să știe? Ce ar trebui să facă? Cu ce gânduri ar trebui să vină? Cu gândul că nu sunt singuri. Asta nu pot să subliniez suficient cât de important este să simtă acest lucru. Pentru că epilepsia este o boală provocatoare. Nu o să minimizez deloc impactul ei. Și stigmatizantă. Și stigmatizantă, într-adevăr. Pentru că încă sunt zone în care părinții nici nu vor să spună copilul lor are boala asta.
Dar nu mai suntem în era aceea. Este important, în primul rând, și pentru siguranța copilului să recunoaștem și să anunțăm chiar personalul de la școală că copilul nostru are diagnosticul ăsta. Pentru că o criză se poate întâmpla acasă sau se poate întâmpla la școală și atunci noi trebuie să considerăm că îi facem o favoare copilului, faptul că cei din anturajul lui știu cu ce se confruntă, pentru că vor ști și cum să reacționeze. Partea aceasta de educație este extrem de importantă. Noi către familii, familiile către cadrele din școală, de exemplu, și noi către cadrele din școală. E important să vorbim despre lucrurile astea, nu să ne ascundem după deget, pentru că lucrurile așa se întâmplă. Și este pentru siguranța copilului să putem să știm ce să facem în momentul în care survine o criză. Există medicație de urgență pe care toți acești copilași o au. Medicație de urgență care, din punctul meu de vedere, ar trebui să existe în orice unitate școlară. Este vorba de așa numitul medicament benzodiazepină cu acțiune rapidă. Toți copilașii pleacă cu o rețetă pentru așa ceva. Toți au acest medicament la ei pentru situațiile de urgență în care avem o criză care poate nu se oprește repede și atunci e nevoie să intervenim medicamentos. Ideea este că trebuie să vorbim despre lucrurile astea, pentru că nu este o rușine să ai epilepsie. O foarte bună parte dintre acești copii pot să ducă o viață perfect normală. Noi avem mereu întrebări, dar ok, dar dacă spun, dar nu o să mai poată să mai facă fotbal, dar nu o să mai poată să meargă la dans, dar nu o să poată să mai iasă cu copiii, să meargă în tabără. Ba da, se pot întâmpla lucrurile astea, trebuie doar să fim un pic mai atenți și să alertăm persoanele din jur că există această posibilitate. La fel, adolescenții, nu înseamnă că nu pot să mai meargă niciodată în viața lor la discotecă, cum se zice, nu, adolescentul cu epilepsie n-are ce să caute în discotecă. Asta e altă poveste cu copiii la discotecă, dar în momentul în care ajungem și facem 18 ani și putem să mergem în astfel de locuri, da, pot să aibă o viață perfect normală. Chiar ieri mă întreba un student de anul 3, dacă avem epilepsie, oare o să avem carnet de conducere în viața asta? Și am zis, da, există legislație pe asta. Sunt oameni cu epilepsie care conduc, pentru că atâta timp cât boala este controlată, nu există niciun motiv pentru care tu să nu poți face meseriile pe care ți le dorești, să nu poți să conduci, să nu poți să-ți faci o familie. Lucrurile astea deja nu mai sunt valabile, pentru că există foarte multe opțiuni care țin boala sub control, în foarte multe din cazuri. Mulțumim! Iar una dintre aceste opțiuni este dieta și, deși poate părea inițial banal că dietă, nu, este un tratament. Deja este acolo împreună cu pastilele, comprimate, tabletele, este dieta și este foarte eficientă. Și nu cred că este loc de stigmatizare, având în vedere că acum chiar cred că este deja o modă și una bună, prolifică, să fim foarte atenți la ceea ce mâncăm și ceea ce mâncăm să ne facă bine. Deci, ales cu atenție și mâncat așa cum trebuie, înseamnă să aibă nu doar o viață sănătoasă ca principiu, dar efectiv să aibă un beneficiu pe partea neurologică și să ajungem de la un copil, poate cum am avut un pacient cu 800 de crize pe zi, ceea ce este enorm, să ajungem să nu mai aibă nicio criză pe zi, o perioadă îndelungată. Și asta chiar cred că este un beneficiu suficient de convingător. Vă mulțumesc tare mult amândurora. Și noi vă mulțumim. Dacă vi s-a părut util, trimiteți episodul mai departe unui părinte care ar avea nevoie de el. Împreună construim o comunitate de părinți informați. Mulțumim și partenerului nostru Lidl România pentru încredere și suport. Ne revedem curând cu un nou episod din Grijă pentru copii.